Cele mai ieftine jocuri le găsiți pe Neba și nu uitați să folosiți codul DS3 pentru 3% reducere. Bun, salutare tuturor, numele meu este Diez și astăzi ne găsim episodul cu numărul 8 din frumoasa noastră carieră cu Oțelul Galați. Vedem că nota noastră ca manager este 88, gata, este Illuminati și haideți să vedem ce meciuri vom simula, ce meciuri vom juca și vom intra în perioada de iarnă în care vom încerca să facem câteva mutări. Ofertă în acest moment pentru Matei. Matei care este un bătrânel la 38 de ani, atacantul nostru de rezervă, îl dăm pe Matei, va pleca din sezonul următor. O rezervă destul de bună, chiar că are 53 overe, dar na, ce să zic, l-avem pe Ionuț acolo, iupi. Ofertă și pentru Olaru, Vasile Olaru în acest moment, ofertă la o echipă, nici măcar nu știu din ce țară este acea echipă. Jucător la 17 ani, cotat la 2,4 milioane, eu zic să negociem. Fiind prima ofertă din luna noiembrie, cred o să cer o sumă mai mare de bani, pentru că îmi permit 5 milioane, cer extrem de mult, vedem că domnii nici nu vor să se mai gândească. Hai un 4 milioane pe acolo, aproape 5, dacă se enervează n-au nicio treabă. Refuzăm oferta. Poate așteptăm un FCSB, cine știe. Un jucător foarte, foarte bun pentru Liga a doua, dar clar, mamă, Răducanu, te-a. Aici un jucător foarte bun, dar vreau să zic că el pentru Oțelul Galați este destul de slăbuț. Prefer un alt jucător. Prefer să luăm pe altcineva de banii ăia. Vedem acum pe Răducan, care s-ar putea să aibă ceva la OVR, iar ceilalți destui de slăbuți. Mocanu afară, Marin. Deci să vedeți, iar Ilie la fel. Matei s-a vândut și sigur vom primi o sumă gigantică, 120.000 de euro. La vârsta lui zba nu mai bineveniți. Urmează chiar acum un meci cu Reșița, echipa de pe penultimul loc. Vom simula cu echipa noastră de titular, echipa aia blană, și scoatem un 2-0. Ovidiu, Herea și Răducan reușesc să marcheze. Rupe Răducan. Urmează meci potriva echipei de pe locul 4, doar că de la coadă vom simula cu aceeași echipă de băieți grozavi. Ovidiu Heraș va întâlni fostă echipă, dar cu toate acestea Marchinio și Răducan. Bă, rupi Răducan, nu mai poate. Deci Răducan prea zeuț. Măcar am ajuns și noi în luna decembrie, avem șanse mai mari de a aduce un jucător. Vedem că, da, chiar Răducan am și uitat de acesta. Să-l punem la antrenamente, vedem că nu are nici potențial. Îl punem să antreneze calmera reflexe, dar îl mai păstrăm puțin. Parcă avem deja, parcă mai aveam un portarel. Hai că l-aducem la echipă și îl punem foarte frumos pe lista de transferuri, cu speranța suflet că îl vom vinde. Dați Răducanu, care sigur are potențial mai mult decât Ursul, dar prefer pe Ursul, sincer. Chiar vreau să îl țin pe Ursul la noi. În momentul de față vedem jucătorii care sunt desemnați pentru câștigarea balonului de aur în 2020. În FIFA se câștigă, sperăm să câștige Lewandowski, dar vedem acolo pe Cristiano Ronaldo, Mane, Salah și Leva. Simulăm acum meciul cu viitorul Târgu Jiu, pentru că nu cred că au echipă chiar atât de wow. Paraschiva acolo este singura lor vedetă în atac. Bine, și Rusu în poartă. Vom simula această partidă. Avem și atacant mai bun și portar mai bun. Dar de acestea fix Paraschiv, vedem că marchează, iar la noi Liviu Antal, fix la cei doi atacanți la care m-am gândit. Vedem că cei doi au reușit să marcheze. Vedem totuși că din cauza egalului am picat pe locul 2, echipa de pe locul 1 fiind Farul Constanța, care iau doar victorii susținut pe noi. Doar că, ce se vedeți, urmează chiar acum o super partidă și avem duel practic cu echipa de pe locul 1, iar dacă o să-i batem o să ne distanțăm de ei la un singur punct mai în față, sau dacă vom pierde vom fi la 5 puncte în spatele lor, deci nu ne permitem treaba asta. Olaru vedem că are 72 overe în acest moment. Stoian are 68 overe. Mă, bă, dar Stoian cât mai evoluează, că deja o dăm în realism. La echipa noastră vedem că jucătorii sunt cel puțin foarte fericiți, toți pe plus, toți bucuroși, chiar și cei care n-au jucat surprinzător. Echipa noastră nu mai poate de bine. În acest moment ne mai dorim să mai vindem cel puțin portarii, deci vreau să verific portarii de rezervă superi sau transferuri. Răducanu și Georgiu, de-abia aștept să primesc oferte pe aceștia. Jucăm în deplasare, deja putem băga imnul în acest super meci, dar echipa lor la prima vedere nu pare cine știe ce. Da, jucăm pe stadionul Farul. Acum văd că tot pe zăpadă, tot pe snow. Asta este. Se face și mica frumoasă încălzire. Măcar n-am avut o deplasare chiar atât de lungă. Cei de la Farul stau la bârfă să văd, au două puncte în față. Fac aroganță, nu ne încălzim doar pe acest stadion foarte, foarte înghețat. Vedem blocurile, lumina. Stadionul cred că este același în FIFA.
Adică Oleșa mai asemănător stadion și urmează acum marele, marele duel între primele două clasate, nebunie totală. Coadă în acest moment, bagă o viteză foarte bună, l-așteaptă cumva, cred că pe Liviu Anta, îl driblează acolo, îi trimite lui Olaru, Olaru direct cu finesul pe lângă poartă, prima mare ocazie a Oțelului, se pare că vine nici, vine de abia minutul 5, așa, imediat, primul șut care s-a dus cât de cât ok, chiar s-a dus cât de cât ok. Liviu Anta în acest moment, faul tata acolo urât, nu se dă absolut nimic. Cel mai bun jucător a nostru, bine, nu-i marcatorul, dar este cel mai bun. Hai, direct o pasă, prepeliță de la distanță, dar nu nimerește spațiul porții. Neagu în acest moment îi trimite una lui Răducan, Răducan îl vede acolo, pe Olaru, înaintează Olaru și o pune puțin mai greu, dar marchează aici Olaru, cred că primul gol cu Olaru pe care îl controlăm pe acesta. Cel mai probabil că m-a dat un gol sau maxim două până acum în simulări. O trecere foarte frumoasă. Ne-am cam îngreunat situația, ne-am închis singur unghiul. Al doilea gol din Liga a doua. Nebunie. Contra-atacul Constanțenilor. Să vedem în momentul de față. Pantilimon înaintează și închide unghiul jucătorului. Reușesc aceștia doar o bară spre bucuria noastră. O pasă direct la Liviu Antal. Liviu Antal îi trimite una lui Prepeliță, dar... dacă știa spre balon, eu cred că o prindea. Da, da. Stoian în acest moment un călcăi și Farul Constanța, din păcate, marchează golul egalizator. Acest, mai știu, chiar speram, mă gândeam că fiate mai dau un gol două rapid și dăm simulare. Nici o treabă. Primului gol în Liga a doua, se pare. Da. Așa, o pasă greșită, am înțeles direct. Constanțenii din nou ofensiv din cauza greșelii acesteia. O pasă direct acolo, am încercat să o dăm din prima la Liviu Antal. Am încercat Olaru, dar ce se facă și iese mingea în afară. 1-1. Mă așteptam ca această partidă să fie una chiar mai lejer, dar vedeți, dacă m-a relaxat, gata. Ne-a dat gol imediat. Marchinios așteaptă să paseze cuiva, îl vede acum pe Neagu. Neagu îi trimite foarte frumos lui Liviu Antal. Liviu Antal, un călcâi pentru Șeptar, mă gândesc, pentru Olaru, dar dacă nu era absolut deloc bine poziționat. O încercăm acolo cu Răducan, deposedează Răducan, se întoarce foarte rapid, o trimite cumva lui Marchinios. Marchinios pentru Olaru din nou, da. Greuț, cât o înaintat acolo portarul fără frică și se anunță, mamă ce schemă. Ghiocel a fost fentat, Nicolae, mamă, dar, na, păcat că o dat pasă cea în spate că aveau șansă să marcheze. 1-1 la pauză, totuși un meci foarte strâns, vedem că mai toate partidele din Liga a doua sunt foarte, foarte strânse, ori 1-0, ori 1-1. Vom continua cu echipa fix așa, doar că trebuie să ne mai gândim la câteva mutări. Dacă nu greșesc, în episodul trecut am spus că aș muta pe Coadă, că nu se descurcă chiar atât de bine ca jucător Căbăs, nu uităm treaba asta. Prepeliță îi trimite una lui Neagu, Neagu lui Olaru, Olaru o pasă pentru Răducan și Răducan demonstrează de ce este cel mai bun marcator de Liga a doua. Prea zeu Răducan ăsta, nu știu ce are, e prea bun, prea așa. Direct pasa 1, pasa 2, pac, Olaru direct cu asistul. Eu pus-o pe tavă, hai să vedem. Demonstrezi aici, Răducan al 14-lea gol, bă băieți, al 14-lea gol. Prea zeu băiatul ăsta. Haideți să încercăm cumva să blocăm. Aproape să fac acolo apărătorul un penalti, dar Pantilimon aici apără senzațional. Haideți băieți cu locul întâi, direct de acum. Că ne apropiem deja la jumătatea sezonului, foarte bine acolo Sebastian. Blocat în schimb, să vedem dacă reușim să o trimitem. Bun, Stoian. O jucăm calm. Stoian la prepeliță cu viteza lui foarte, foarte bună. Încercăm direct lui Liviu Antal. Liviu Antal, dar din păcate în offside. Și chiar am crezut-o că am dat-o la timp. Nu ne mai relaxăm chiar atât de tare. Coadă direct, o pasă pentru Ghiocel. Ghiocel la Marchinios. Marchinios la Răducan, înaintează Răducan. Așteaptă să-i paseze, ajungem deja la brazilian, una mai departe pentru Liviu Antal. Liviu Antal îl fentează pe
Antoche, cred, și... Dar nu reușește să treacă și de celălalt apărător. Toian, una mai departe la Olaru. Olaru îi trimite acum lui Liviu Antal. Zim că nu era, zim că nu era, dar se poziționează rău. Am vrut să dau pe piciorul lui, parcă era... Cred că era stângaș, dacă nu greșesc, Liviu Antal. Mamă, ce trecere acolo foarte frumoasă, dar din păcate greșeala mea. Neagu încerca și el cumva aici, dar nu a reușit nimic. Hai Stoiane, blochează-l, excelent. Olaru mai departe, din nou la Liviu Antal. Liviu Antal îl trimite pentru Răducan. Și-a încercat cumva acolo Răducan, s-a antrenat, s-a mărit viteză, dar nu reușește să treacă. Minutul 74, zic, este un moment oportun să facem o schimbare. Olaru va ieși marcatorul primului gol, după care îl vom scoate și pe Liviu Antal. Opa, ce schimbare aici, și îl lăsăm pe Răducan. Ioniță va intra în atac, două schimbări sunt făcute și cel mai probabil va intra și Mereuță CB, dar Coadă va intra LB. Acestea vor fi toate schimbările noastre. Neagu cu o pasă direct pentru Coadă și o centrare din nou pentru Noar și cred că este golul lui Ioniță direct la nici minutul 76. Așa, o schimbare în 75, gol în 76. Hai să vedem acest moment. Alexandru Ioniț, băieți, cu al doilea gol în Liga a doua. Primul gol marcat cu el, la fel ca și la Olaru. Un gol probabil o peste dat în simulare, de ce nu? Ce schimbare acolo direct. Ioniț, mare, mare gol. Alexandru Ioniț în acest moment este pregătit să treacă și va reuși cumva. Îi trimite o pasă lui Coadă, dar n-ajunge Coadă. 80 ceva viteză, cel mai... rapid jucător al nostru și cumva că joacă în defensivă. Sebastian încearcă cumva și îl blochează. Excelent acolo. Hai Neagu în acest moment. Neagu îi trimite lui Ioniț. Da, gata, a marcat un gol. Haideți să nu mai forțăm, că sigur nu o să reușească dubla. Totuși spațiu liber. Bârnoi cu o fentă acolo și gol în minutul 88. Foarte bine a jucat aici afară Constanța. Dacă șuta direct, da, reușeam cumva să blocăm. Am băgat aici un tackling, dar nu, a jucat-o bine, n-am ce să comentez. Se ajunge cumva mingea la Coadă. Se anunță 2 minute de prelungire. Alexandru Ioniță înaintează. Alexandru Ioniță cu un șut pe poartă. Ultima ocazie în care îi pot scăpa, dar nu, se fluieră și rămâne într-un final 3-2, Oțelul ajunge înapoi pe locul întâi la un punct diferență de data aceasta. Răducan, normal, cred că a ales jucătorul meciului. Am avut aceleași șuturi pe poartă, adversarii noștri un șut în plus, dar posesia aproape de 50-50, noi cu 2% mai mult, noi am avut 51 pe când e 49, cu foarte, foarte puțin mai mult. Meciul cu Craiova care se află pe, nici nu o vedem, mamă, nouă promovată pe locul 11, încă nu a venit Adrian Mutu ca antrenor. Nu ne sare absolut nimic în ochi. Dinu, Baboescu, nicio treabă, Tristar, nicio treabă, Agafitei, Cosmescu, Ilie, ce să vedeți, avem deja un Ilie. Nu ni s-a dus absolut nimic bun. Primim un e-mail în care este anunțat că 7 jucători care au plus 23 de ani rămân fără contract. 7 jucători între aceștia pot fi oferiți tocmai din această iarnă, pe când în realitate le expiră contractul a 10 până la cucu. 11 jucători, hai că am numărat și multare. O să refacem contractul lui Costel Pantelimon ca să-i micșorăm salariul. Vom mai vedea care este situația mai multor jucători. În vara următoare, garantat, vom aduce mulți jucători liberi de contract. Și ni se pare frumos de bun simț să lăsăm și noi jucători liberi de contract, mai ales pe cei mai slabi. Și vedem aici, Watford-ul vrea să îl cumpere pe Olaru. Vom negocia, dacă primim o sumă gigantică pe acest Olaru, ne vom cumpăra un super, super gălățean. Și deja vedem, cota acestuia este de 2,8 milioane, a ajuns vorba până în Liga a doua, dar din Anglia. Îi vom întreba dacă sunt dispuși să ne ofere un 4,5 milioane, ei zic că 3,7, iar ultima mea ofertă este de 4 milioane fix. Dacă ne oferă 4 milioane pe Vasile Olaru, îl vor lăsa să se ducă. Vasile Olaru, un jucător fără potențial, cel mai bun ca OVR din Liga a doua, foarte, foarte clar.
Doar că ce se vede este cam slăbuț. Nu se potrivește la echipă. Sperăm că la Watford să facă o treabă excelentă. Dar înainte de asta avem un meci cu Craiova. Craiova din Liga a doua, în care vedem câștigăm. Olaru chiar marchează. Noi semnăm aici să-l vindem pe jucător. E el acum trebuie să discute legat de salariu. Dar el marchează în Liga a doua. Urmează să se ducă tot în a doua, dar din Anglia. Iar în acest moment vedem că s-au jucat toate partidele din prima jumătate a acestui sezon. Suntem pe data de 31 decembrie a anului 2020. Vedem că anumitor jucători li se cam duce contractul. Înainte băieți pe data pe 31 și ajungem în sfârșit pe 1 ianuarie 2021. Trebuie să ne uităm. Vedem că deja 3 jucători au plecat. La Olaru este o mică problemă, înseamnă că nu s-au înțeles la salariu. Care treaba cu Olaru, nu ne dăm seama. Vedem că Blerinca a făcut 56 OVR și va fi promovat la echipă, de ce nu? Mai ales că are în acest moment 16 ani. Haideți să ne uităm mai întâi care este bugetul. Avem buget aproape 1 milion, dar legat de transferuri va trebui să facem din banii veniți pe Olarul și haideți să ne uităm direct la contracte. Vedem că le expiră contractele celor doi portari. Mai întâi lui Pantilimon o să-l refacem. Dar de cauza că l-am cumpărat la finalul lui August, îi putem reface contractul de-abia pe 1 februarie. Dar lui Ursul vreau să-i refac contractul. Se pare că lui Ursul vom mări contractul Baban și îi se va expira contractul după 6 ani și 6 luni. Iar în acest moment o să-i oferim un salariu puțin mai măricel, un 600 chei, oare îi convine? Vedem că acceptă, foarte frumos. Ce vezi, ziceam, Madineaur, 6 ani și 6 săptămâni, fără clauză de reziliere, Ursul va rămâne o perioadă foarte, foarte îndelungată la noi. După care vedem că îi se duce contractul lui Sebastian, hrăbuului nostru, benzii noastre, care are 24 de ani, o să-i refacem. Și lui Ghiocel, care Ghiocel are 28 de ani, joacă doar ca LB, dar uite, i s-o mări și viteza, dar ambilor jucători o să le refac contractele. Important, îi mai mărim pentru încă 3 ani și jumătate. Și în acest moment tot așa o să-i măresc puțin salariul, cu un 800 de mii și 8 mii la semnătură. Vedem că acceptă foarte frumos. Iar lui Sebastian o să-i dăm fix atât, doar că fără bonus, nici nu-i micșoresc, nici nu-i măresc. Sebastian va fi oricum probabil în această iarnă râbul nostru de rezervă. Lui Alecu îi se va duce contractul și lui Alecu nu o să-i refac contractul, pentru că oricum este pierdut transferuri și putem în continuare să-l vindem. Pe domnul Cucu, românul nostru Cucu, chit că apare aici chestie rus, pe acesta îl vom lăsa, pentru că valorează oricum foarte, foarte puțin și nu ne ajută cu absolut nimic. Ovidiu Herea, care nici nu știu ce să fac, să las oare liber de contract, cred că o să las totuși liber de contract, o să ne ajute acum, dar pentru sezonul următor ar fi cam inutil și n-am face rost de bani pe acesta, deci Ovidiu Herea clar va fi camul nostru de rezervă, dar nu vrem să scăpăm de la, adică nu e situația lui Cucu. Doar că preferam să lăsăm să găsească după aceea singură o echipă. Lui Marquinhos o să-i refacem contractul, mai ales acum că valorează 1,1 milioane. Vedem că acesta vrea și o clauză de reziliere. Eu zic să-i dăm o clauză, însă de 2 milioane să nu scăpăm chiar atât de rapid. El vedem că nu le convine. Bine, atunci 1,8 milioane clauza să fie. Eu zic că e destul de ok, plus încă un an la contract. O să expire de fapt peste 2 ani și jumătate, iar salariul va fi micșorat, îi ofer 1,2 milioane și 10 mii la semnături, eu zic că e destul de ok. Vrea totuși 1,3 plus bonusuri la pareți, nu se întâmplă treaba asta, dar 1,3 îi dau, vrea 1,4. Îi dau 1,4, dar cu mai puțin la semnătură, dacă îți convine atunci, pentru că m-ai supărat. Îți micșorez cu foarte puțin salariu, îți dau mai puțin la bonus. Iar Marquinhos oficial rămâne jucătorul nostru, chit că realitatea el nu se mai află la Oțelul Galați și are o clauză de reziliere de 1,8 milioane. A mai rămas doar să mai negociem la Alexandru Ioniță, pe care Alexandru Ioniță o să lăsăm sincer să plece, deja a scăzut 2 puncte în OVR, nici se micșorează și cota, oricum o jucat foarte, foarte slab la noi. Iar lui Răducan trebuie să refașe contractul, neapărat. Adăugăm acolo un contract baban, să scape de noi de abia după 5 ani și jumătate, iar în acest moment îi voi mări
salariul cu 150 de la, bine, de la 650 de euro pe săptămână, îi dau acum 800 de euro pe săptămână, alături de un 8000 la semnătură. Iar pe scurt, jucătorii care rămân fără contract în acest moment sunt Ovidiu Herea, Cucu Ioniță, Alecu și Pantelimon. Doar că lui Pantelimon aș vrea să-i refac, dar nu pot. Iar lui Alecu, dacă nu primești nicio ofertă de transfer, o să refac și acestuia. Adică nu simt nevoie să mai refac contractul, știm că oricum o să-l vindem. Sperăm. Iar acum Ioniță, Cucu și Ovidiu Herea ne vor părăsi 100%. Totuși vom înainta ca să sperăm, de ce nu, că vom primi banii. Și ce se întâmplă oare? Primim aici un anunț. Olaru, ce zici, Olaru? S-a vândut Olaru și primim 2,8 milioane. Mamă, cât de puțin primim. Doar 2,8 milioane. Mamă, deja ne se mărește. Două patru ați vândut un jucător de la Academie. E scăpat din jucători și să mai scăpăm din salarii. Gata, 98. Nota ca manager, normal. Dar în schimb rămâne totuși fără rezerve. Ne-ar trebui totuși o bandă de rezervă. Ne-ar trebui totuși un cam titular, zic eu. Dar mai trebuie și ceva în apărare. Adică de 3 milioane ar trebui să ne aducem un RB. Ar trebui să ne aducem un cam și o bandă. Banda poate să fie chiar de rezervă, pentru că suntem mulțumiți cu jucătorii noștri. Iar în acest moment îl avem pe Râpă, unul din cei mai ceruți jucători, pentru că acesta a mai jucat. La Oțelul Galați îl avem, totuși pe Valencia, se vine oare Valencia Liga, doamnă, mamă, prea scump. Avem și câțiva jucători care rămân cumva liber de contract și pe am putea aduce gratuit. Avem aici foarte, foarte mulți jucători. Putem să aducem pe Săpurarul de sezonul următor, dar nu știu dacă merită. Vedem că avem și acest belgian de 33 de ani și am putea pe el cumva să-l aducem ca RB, chit că el joacă doar LB. Putem să încercăm oare să mergem câțiva jucători liberi din contract. Vom vedea căror jucătorii li se cam duce contractul, căci deja trebuie să ne orientăm. Boamă, l-am pus aici și pe Balotel, dar l-am pus la mișto, că valorează 10 milioane, n-ai treabă. Îl vedem și pe ăla reprezentant, jucător cumpărat pe 4 milioane, chit că 4 dacă am foarte, foarte puțin. Olaru, numărul 17, îl vedem foarte frumos prezentat, sperăm să facă acolo treabă foarte, foarte bună. Iar în acest moment, dacă tot am terminat curățenia, ne putem uita, l-am pus pe Eder. Nu știu dacă știți cine este acest jucător, are statusul listul de bune, iar contractul acestuia îi se termină la echipa Lokomotiv Moscova. O să pun chiar acum o poză, să vedeți dacă poate de recunoașteți acest jucător, iar dacă nu recunoașteți, hâț, Gionele este jucătorul care a marcat golul din finala Portugalia-Franța din Euro 2016, singurul jucător care a marcat în finală. Acest jucător a ajuns de la necunoscut la faimos, după care acum iar este un necunoscut, deci preferăm să-l aducem pe acesta. L-avem și pe Kylian Hazard, al treilea frate, cred că știți. Am pus acești câțiva atacanți, poate ne mai întărim, poate încercăm din nou la Marius Coman să-l aducem și pe acesta. L-avem și pe Grădinaru, am putea să încercăm cu el, ar putea încerca și la Sefer să fie jucătorul nostru. Doar că valoarea acestuia este una foarte, foarte ridicată și nu știu dacă ne permitem să îl cumpărăm pe Sefer, chit că m-aș cam bucura să-l am pe el la echipă. O să încerc un schimb totuși, uite, cu acest portar, că valorează puțin mai mult și mi-a ofer și un 1,5 milioane. După ce am vândut un jucător de 4 milioane, hai mă, și dau toți banii câștigați, îl dau pe Sefer acum, n-are farmec, 2 milioane fix dacă vreți. Dar deja este oricum suma prea exagerată. Se cerc așa cu 2 milioane, dar deja o dăm în SF-uri. Da, să mai gândesc și ei. Da, slabe șanse. Mățel n-are viteză. Am putea totuși ne aducem o bandă. Poate Mățel, poate Râpă. Uite, încercăm și la Râpă totuși. Doar că această super revenire ar cam costa cam foarte, foarte mult. Încercăm din nou cu un portar din aceștia de la Academie, dacă tot. Alături de un 400 de mii pe acolo, încercăm, vreau să-l iau ieftin dacă tot, foarte, foarte ieftin dacă se poate. Ce-ți dispus să cer și un 5% în viitor transfer alături de un 600 de mii, cum ar suna un 600 de mii? Văd că nu sunteți chiar atât de departe de oferta mea, uite, măcar, dar la el pot să negociez cum trebuie, jucător de 1 milion. Îl luăm noi foarte, foarte ieftin. Continui totuși cu acel 600 de mii pentru că suntem în Liga a doua. Uite, și vedem că îți de acord și acum dacă fac și o chestie de genul, poate nu vă supăr, poate nu vă enervez. 8%. Bun. Ce ai să rămână 5-ul, cum am zis și eu, 600 cu 5% în viitor transfer, să fie totuși frumos. Nu știu dacă îl vindem sau nu, probabil nu o să-l vindem niciodată ca să retragă
la, nu știu dacă e prima lui echipă, dar sigur acesta a mai trecut pe la Oțelul Galați. Va fi o nouă super super revenire, deci ne-am adus practic un jucător pe poziția de râbă. Ne mai trebuie în apărare și ne mai trebuie poziția de camă, dar să fie și ieftin. De exemplu, uite, atacant ar fi foarte fain Buziuc, dar nu e atât de rapid. Va trebui să mai așteptăm ca să vedem care va fi situația finală la această echipă. Nu pot să mut să fie acolo 0 la salarii, că arată parcă mai bine și văd, da, de așa, 3,7. Vedem de care este situația, jucătorii noștri au 15 ani, măcar Lemul vedem cum a mai crescut, de aici bine ar fi mers el ca bandă. Uite așa puțin la Blerin, că măcar acesta a mai evoluat, pe când Brăteanu a absolut nimic, deci o să-i dau foarte frumos un release. Și mai rămâne doar cu Blerin ca la Academie. Și haideți să negociem și salariul Răpă, să vedem dacă vrea să vină direct la noi. Din păcate și acesta vrea un salariu mult, mult mai mare. Deci nasolii s-a dus români, bă băiatule, care joacă în străinătate. În 2 ani la salariu, hai să spunem că este ok, uți, dar nu știu ce să facem. Uite cât cere, cere o grămadă, cere o grămadă, o să-i zic un 2,5 cu un 20.000 la semnătură. Bani în teorie avem de unde, dar nu vreau să dau așa salarii foarte, foarte mari. Și oficial Râpă revine la Oțelul Galați. Spre bucuria unora sau pe dezamăgirea altora, Sebastian va fi de acum rezerva noastră și dacă ne uităm puțin, da, Ghiocel este mult, mult mai bun. Iar aici, în locul lui Blerinca, va intra Râpă, care vedem că are viteză chiar mult mai mică. Ar merge o schemă de aceasta cu coadă aici să-l ajute la viteză pe Râpă, iar Nanai cu duș întors, Stoian cu Ghiocel, mai ales că Stoian are o vere mai mare decât Ghiocel, cred că o să rămână ceva de genul acesta temporar și ne mai trebuie neapărat un cam și o bandă, să vedem pe cine putem aduce. Din păcate pe Olariu l-am dat cu speranța în suflet și cu bucuria și cu rugămintea că Sefer o să fie mai ieftinuț. Dar nu am nicio șansă la Sefer, se pare, din păcate. Vedem că am primit ofertă și pentru Răducanu! Opa, Răducanu! M-am enervat pentru câteva secunde că... Bă, cum? Vine Crava să mă lea pe Răducanu! Da, ai Răducanu, portarul de la Academie. Du-te, tată, liniștit. E întreb așa de un 700 de mii, să vedem care este situația. Văd că nu prea vor să mă lească chiar atât de mult. Accept din prima, să fiu sigur. Din portare de la Academie vreau să scap neapărat. Prima ofertă și pentru Georgiu, care Georgiu este celălalt portar de rezervă. La el acceptăm din prima, nu mai stăm să mai negociem. Scoatem bănuții. Vom opri și acest episod și vă lăsa pentru următor să mă muiți prin comentarii să văd dacă veniți câteva idei mai geniale. Bine, mulți dintre voi mi-au spus foarte multe idei de-a lungul seriei și aș uita să de chiar la începutul clipului legat de jucătorii de la... Ei, las chiar acolo comentariile din clipul trecut. Am uitat iară să zic că revenind mulți mi-a spus idei mișto de transferuri, dar din păcate și mulți jucători pe care i-a spus nu se mai află în, din păcate în FIFA, trebuie să ținem conștii de treaba asta, uite Dumitru, Nicolas Ilie, hai că îl scoatem, Liviu Cojocaru îl scoatem, iar Cristian Costin va ieși și el, ne uităm acum la tineri, nu știu, jucători poate... Mai vindem pe cineva și încercăm cumva să aducem pe Sefer. Mamă, Răducan direct, Ariel, Hesp. Eu garantez că Răducan are Hesp, puteți să-l tubi special. Aș băga mâna foc pe treaba asta, dar nu stau eu acum să-l cresc degeaba. Dumitru, Cătălin și el foarte, foarte slăbuți. Biblerinca l-aveam, Petilia, haideți să mai lăsăm puțin la noi, să mai crească și la reflexii. Păi avem și pe Constantin Prodan, care acesta este... N-are nici măcar potențial, este și lent. Rămânem cu doar 2 jucători la Academie. Păi băieți, dacă v-a plăcut acest episod și vreți să vedeți episodul din continuare, nu uitați neapărat să apăsați pe butonul de like și neapărat să apăsați pe butonul de subscribe cu clopoțelul activat ca să primiți notificare în fiecare zi când voi posta clipurile mele cu FIFA. În episodul următor vom face și ultimele noastre mutări. Păi băieți, numele meu este Diez, vă urez la toți să aveți o zi extraordinară. Vă salut!